Ciao! Marlen, fata lui Oana de la Săvări Urbane. Din câte vedeți astăzi facem o altă rețetă. Face cornulețe fragede cu rahat din aluat fraged. Hai să-i dăm bice. Întâi începem cu ingredientele. Vom avea nevoie de făină ușoară. 3 nula, zice mama din spate. Cam așa, merge la prăjituri. Câtă? 275 de grame. Apoi unt rece. Cu grăsime 82%, care poate fi combinat sau înlocuit de untură, dar nu 1 la 1. 100 de grame de unt gras sunt echivalent a 70 de grame de untură. Pe site, pe blog, găsiți, vă las link în descriere, toată povestea cu înlocuirea sau înlocuirea unei părți sau totale a untului. Exact. Un gălbenuș, 75 de grame de zahăr pudră, niște zahăr vanilat, sare, evident, coajă de la jumătate de lămâie, rahat, nu-i așa, și niște apă rece pe care încă nu știm. Încă nu știm de bine dacă avem nevoie de ea sau nu, dar în funcție de făină ne vom da seama. Lucrăm direct în bolul unui robot procesor cu cuțite. O să vedeți cât de fain se face aluatul fraged în genul acesta de robot. Acum punem făina, 275 de grame. Acum ce punem? Zahărul pudră. Zahărul pudră. Chiar dacă are cocoloace, ele se vor desface de la cuțitele robotului procesor. Sarea și vanilia. Fără sare, aluaturile, deci chiar și cele dulci, deserturile nu au gust. Sarea este esențială. Zahărul vanilat, în cazul acesta, este bourbon. Puteți folosi și extract de vanilie și coaja rasă de lămâie. Momentan, gălbenușul și apa le lăsăm deoparte, deci părțile umede nu au ce căuta acum aici. Dar ce urmează? Untul. Tăiat în cubulețe. Care îl avem de tăiat în cubulețe. Și acolo cele tăiate cubulețe sunt fix 175 de grame. Și acum îl mixezi, îl procesezi pe viteză maximă. Bine, dai treptat. 1, 2, 3, 4, dai drumul. Dai power. Dai. Gata. Poți să bagi degetul în ea că ăla nu funcționează, dar așa. Este ca un nisip umed și din start nu trebuie să-l frământați pentru că nu asta este scopul, fiindcă altfel se întărește la cop și tu cel mai să luat fraged. Pentru că s-ar forma rețeaua de gluten de care nu avem nevoie sub nicio formă la luaturile fragede. Și acum punem gălbenușul direct acolo, nu mai dăm jos. Și părerea mea să-l procesăm așa și vedem dacă după ce s-a incorporat gălbenușul, dacă mai e nevoie de apă. Vorbim de secunde de procesare, deci 15 secunde maximum. Nu trebuie lăsat nu-l frământăm în disperare, nu. Să vedem. Crește. Îl oprim. Jumătate din ea. Deci nu pe toată o punem. Atât. Și procesează. Îl punem înapoi capacul. Dai power. Crește. Îi mai trebuie un pic de apă. Și punem și restul. Da. Deci în final o lingură de apă sau 2 lingurițe așa au intrat. Și acum o să vezi că pe viteză maximă dai din nou. Gata. Și acum poți să arăt de sus. Așa aluatul este compactat. Are ținută, nu mai e sfărâmicios și poate fi modelat sub formă de bilă și pus la frigider. Asta e în etapa următoare. Ok, iar acum urmează să pregătim aluatul, să-l punem la frigider. Întâi scoatem lamele, curățăm bine vasul. Poți și cu mâna la început, eventual, de asta nu se lipește de vas, o să vezi că iese tot pe bol. Dar, cum a spus și mama, nu se lipește. Acum foarte puțin cu degețelele compactezi, să-i dai o formă acolo și îl și învelești în plastic, fără să-l frămânți. Și acum urmează o parte crucială pentru aluaturile fragede, pat brisé, relaxarea și frigul, relaxarea la frigider. Untul se va întări un pic, făina se va relaxa, apasă mai tare un pic, fără mai plat. Așa.
Pentru că tu după aia va trebui să-l întinzi cu sucitorul și tu din start ai dorit să ai o formă mai prietenoasă. Așa că lăsăm cel puțin 30 de minute la frigider. Acum cât timp lotul este încă la frigider, ne putem să tăiem rahatul. Cel mai ok e să luați niște zahăr pudră în plus, să-l puneți pe un tocător sau pe suprafața pe care doriți să tăiați, că altfel treaba devine cam foarte lipicioasă. Și îl luăm și îl tăiem cam în bucățele așa de mari. Cum avem aici aluatul care a stat la frigider. Pentru cornulețe, da, aluatul fraged. În prima fază îl vom împărți în două și vom pune jumătatea la frigider ca să nu se încălzească. Nu lăsăm pe masă că nu-i face bine. Ce luăm dividerul și cam așa. Exact. O parte o păstrăm pe blatul de lucru, cealaltă o înfoliem și o dăm înapoi la rece. Acum presărăm făină, dar foarte puțină. Cât să nu se lipească. Da. Dacă aluatul este foarte tare, de ce e tare? Pentru că se întărește untul la frigider. Înfăinăm blatul, punem deasupra făinii bucata de aluat și îl lăsăm 5 minute să se înmoaie un pic untul. Ajunge. Deci luăm. Cum îl simți? Eu cred că se poate. Aici s-a mai întărit. Din aproape în aproape, îți înfăinezi ușor și sucitorul. Nu vrem să-i dăm mai multă făină decât are. Că se schimbă rețeta, deci nu înglobăm acum făină, ne ajutăm doar de ea. Așa. Ce formă vrem să întindem? Poți să întorci foaia un pic, ca să se prindă făină și pe partea de sus. Întoarce bucata de aluat. Disc încercăm să-l facem. Da. Da. Să vină mama? Eu nu vreau să-l Da, hai că vin și eu să te ajut. Deci trebuie un pic să ne ajutăm de racletă. Sunt și variante în care putem întinde aluatul direct pe foaie de cop, dar nu e cazul. Așa, din aproape în aproape. Ne interesează grosimea finală a foii, undeva la 3 mm. Și dacă vrem să fie rotund, ar trebui noi să-i dăm din sucitor forma. Așa. Și iar îl întindem și mai punem un pic de făină. Venim și aici. Acum urmează să le tăiem și apoi să le umplem. Faci asta cu un tăietor de pizza. Da, e cel mai simplu. Mergi într-o parte în alta, îi tragi întâi, faci așa jumătate, pe urmă sferturi, vii perpendicular. Și pe urmă își zice fiecare sfert în 3. Și practic câte obținem? 12. 12 cornulețe ies din trutură de aluat și 12 să iasă și din a doua bucată. După ce am tăiat, urmează să punem rahatul. Pe bucățile mai mari am decis să punem o bucată și în jumătate. Că luăm bucățicile și le punem aici. La capetele triunghiurilor, la baze, de fapt. Și acum rulăm. Începe dinspre tine. Exact. Rulezi cornulețul spre vârf. Pac, pac, pac. Perfect. Și îl pui deoparte. Și asta e primul cornuleț. Cu astea în jos. Da, ca să nu se dea peste cap. La copt. Luăm încet să nu stricăm aluatul. Acum le luăm și le punem în tavă și nu le ungem cu nimic. Pentru că oricum le vom pudra cu zahăr cât sunt fierbinți. Și nu-și are sensul să le ungem, că altfel nu mai aderă zahărul la ele. Iar acum mergem cu ele la cuptor pentru 15-17 minute la 170 de grade. Cuptorul se trebuie să fie preîncins și cu ventilație. Acum am scos din cuptor cornulețele cu rahat. A doua tură. Da, a doua tură, pentru că prima, cum am spus și înainte, trebuie date chiar că sunt încă calde sau fierbinți prin zahăr. Acum le luăm cu grijă. Mai stăm un pic, poate, dacă sunt foarte fierbinți. Dacă e, dar cam asta e tehnica. De ce? Ca să adere zahărul la suprafața lor, de aia trebuie să le dăm fierbinți. Le rostogolim un pic aici, iar apoi le punem pe platou. Puteți aștepta câteva minute, nu stați în apă, dar nici să nu varde sau mâini, dar nici să nu fie rece. Cornulețele sunt acum gata de servire.
Le-am mai dat încă un picuț de zarpudră deasupra, așa și mai mult estetic. Da, cine dorește poate deja să se bage în ele. Pofticioși și le gustă cald, bineînțeles. Na, rupe-l să vedem Hai cum să e. vedem. Uai, că să-ți fărâmă în mâini. Extraordinar. Exact cum trebuie. Ăla e un cornulet fraged. Aluatul care se topește în gură. Nu gustă-l. Cum e? Bun? Are vanilie, are coajă de lămâie, are unt și în combinație cu untură e bine. Dacă facem aluatul, da, untul îi dă finețe. N-aș le face doar cu untură, eventual cu mix de unt cu untură. Spor la gătit. Cât le păstrăm? Și o lună stau în cămară, în cutie de carton, închisă. Nu știu dacă nu se atinge nimeni de ele, că altfel N-apucă 2 ore. nici 2 zile la noi. O oră așa cu Dar e indulgență. bine de știut că se pot face în avans și cu 3 săptămâni, o lună. Vă așteptăm cu drag la următoarea rețetă Savori Urbane.